Ca și număr de kilometri? Deci la 1000 de kilometri, un litru de ulei, în jur, aproximativ. Și sistemul ăla nu e amestecul. Intră acolo prin televizor, ar trebui să-l trecem într-un fel. Ăla e de egal. OPC? Yep. O să vedem? Au fost câteva problemuțe. S-a înlocuit motorul. Da, și acum avem problemuțe cu nou motor. Coolant. Temperature sensor. Deci senzor temperatura atingere. Atât? Asta să fie o singură problemă? În teorie. Sau prima problemă. Avem ulei aici. Asta e pus de curând? De curând, nu știu exact de cât timp. Senzorul de temperatură unde trebuie să fie? Pe lângă termostat? Așa mă gândesc și eu. Termostatul e acesta și în spate aici și senzor. Deci 1.6, cred că are vreo 180-200 de cai, ceva de gen. Pe acolo. Băgați jos în comentarii dacă știți chestii extra de Corsa, OPC. Și a venit și vodică. Da, nu ne salut și pe noi, da? Păi te-a filmat, că altfel ne băgai în seamă, lasă, știe lumea că ne ignori. Păi duceți-vă vă seama, filmați aici, făceați treaba. Eu n-avem ce căut. No, eu uite. N-avem ce căut. Ai venit cu cana aia de Honda să aduci un pic de fiabilitate la Opel. Honda și gata, ce mai vrei mai mult? Passat e Passat, zi Aline. Nu mai zic că... Aoleu, am dat un etern. La asta e cu dragoste, cu năbădăi la Passat. Azi e bună, mâine o aruncă. Salut, Dragoș. Salut. Din nou, încă o dată. Iarăși. Noroc, sănătate. Ce este? Mazda Sky Active. Da. Și ce? A început Technology. A început să dea cu var. E renovări. Ce are asta diferit? O problemă între două piese care se tranșează una cu alta la motor, așa. Da? A bubuit? S-a ars. S-a ars? Și s-a combinat cine cu cine? Compresia cu antigelul. Și a făcut presiune în Compresia e antigel. mai tare în brand, că a fost Normal. lucrat așa. Și dă lui antigel de spate afară, din borcan. Asta e cu supapă înăuntru. Nu e din radiator. Înțelegi? Și când se împinge asta înăuntru, îmi deschide trecerea către ăsta. Și din asta, după ce se umple. Da, frumos. Deci este Mazda Sky Sprinkler. Și aici vin și eu cu rugăminte. Dacă tot aveți Mazda și ajungeți cu ea la noi, dacă se poate să faceți câteva lucruri preventiv. Mașina asta a mers cu... A ieșit apa, am băgat-o la loc. A ieșit apa, am băgat-o la loc. A ieșit apa, am băgat-o la loc. Și la serviciu. E foarte posibil să fie una dintre lucrările grave în care să găsim o crăpătură unde n-ar trebui să fie o crăpătură. Da, Motor? să sperăm că... Să sperăm că nu e, dar la cum arată aici, cred că e prima pe care am văzut-o atât de grav. Mamă, e... 3, cum scoți o bucșă în 3 inși? Da, vezi că ți-a scos-o. Păi da, vă ce l-am omorât eu. Ce să zici tu? Hai! Hai! Bine, mă! Ăla e, Bine, bravo! Bravo, bravo. Mai lucrăm în echipă. Desfăcătorul de bucși. Desbucșatorul. Bucșatorul. Ia uite, mă, cum Partea se a doua. ține lampa, bă, în țiplă, ca telecomanda în anii 90. Da, iar n-are asta chef. Ia uite, vezi, mă. o filoasă de AWX. Aline i-a dat pe ea de pământ. De unde știu că e de AWX? Nu știu de unde ai știut, dar ai știut bine. E aia pentru Passat, nu? Ea de la Passat. De la pentru Prima. Din cauza la Passat. Prima chiloasă de la Pe care? Pe care din cauza la Passat. Pe care urmează să spăl și să o duc la făcut. Dar de ce, Alin? De ce? De ce nu? De ce vrei tu să faci lucrarea asta așa? Pentru că consider că pot să o fac de unul singur și merită făcut.
Ce-am mai ieșit la Nenea Valic? Zici ce vrei să știi, hai, n-o mai da de gard că nu ține. Băi, știu că Fordul nu se strică niciodată, vine doar la revizii. Păi exact asta și fost. Da? Păi ce am nimerit-o? A avut revizie de filtre cu ulei, distribuție și hai să zicem că a avut furtunul ăsta de schimbat de la admisie, că era crăpat. A, e la toate mașini. Deci, TDCi de care este? adică Ce motor? 1.6. 1.6 TDCi. E bun de ceva? Da, mă, e bun. Fordul are un motor foarte fiabil. Doar că nu e întreținut corespunzător. Pentru că este foarte economic, merge foarte bine. Și cam atât. E un motor bun. Nu, chiar e un motor bun. Dar are nevoie de întreținere corectă. Deci tu ești motorciclistul de aici. Eu nu știu. Bine, mă! Am și eu Suzuki, dar e diferit. Are mai multe roți, lui și are niște rezerve. Ia prezintă-ne, mă, motorul. Motorcicletă. El, motorul, Rareș, motor. Suzuki Asta Test. Este brand nou ăsta, l-a scos el, branduit. Este 650 care erau? 75. Da, ok, mic. 2018, motorul cum trebuie în V, evacuare schimbată. Așteptăm primăvara. Să stai acolo în spate să filmăm. Da, vezi? Ce a avut asta? Toată mașina. Articulații, chestii? Și un etrier pierdea lichid. Ah. A fost recondiționat, sablat și vopsit electrostatic și nu l-au susținut bine și a rămas nisip de la și mai așa bine garnitorul. Nasol. Păi ai avut grijă mare Exact. la chestiile. Da, că pierdea presiune și rozii rămânea fără frână. Nu-i fără frână, dar arată bine frână. Mai ales la o mașină ca asta care are câțiva căluți. Ai avut grijă. Ce avem? Calitate, lucrare aici. I-au ieșit mațele. Păi degeaba te uiți acolo. Aia e cea mai bună top. Nu. Da, mă, da. Problema pleacă de aici, de aici, de aici. Zic de aici, de făcut în astea 4 și de făcut. Se desface ușor. A venit ziua cea mare, a intrat mașina lui Nicu în lucru, Vălică o să vadă care e treaba cu partea aia de fire. Am ajuns la concluzia că e ceva legat de fire, nu? Dacă zic bine, așa, perfect. Am aflat de la Nicu între timp că n-a apucat să-i facă revizia. Sunt aproape 10.000 de kilometri de când a luat mașina, dar oricum a sărit de un an. Deci eu zic că o să-i facem și o revizie până la urmă de filtre și ulei. Mai trebuie să vină un senzor, așa că lăsăm pe Vălică să-și facă treaba cel mai bine. Aici am reparat instalația electrică. Pentru că cum erau firele aici așa pe curbă, s-au frecat, a curs acid, nu-mi dau seama ce s-au frecat pe cablajul ăsta interior aici, pe îmbrășamentul ăsta aici. Și erau rupte firele de la senzorul de vibrochem de axă cu came, EGR-ul și senzorul MAP. Și dădea eroare că trebuie schimbat senzorul MAP. Bine, nu că trebuie schimbat, că e o defecțiune pe senzorul MAP, pe senzorul vibrochem și pe EGR. Dar toate trei erau cu același plus alimentat și practic era sursa de aici tăiată. Și senzorul MAP chiar trebuie schimbat? Senzorul MAP are două chestii în el. Senzor MAP și senzor temperatură. Admisie. Ei, pe temperatură nu merge senzorul. E defect. Cu adevărat. Și vom schimba. Dar în schimb, ăsta nu-l schimbăm, clapeta nu-l schimbăm, EGR-ul nu-l schimbăm. Era din cauza instalației electrice. Ok. Problema.
Da, da, băi, Că ai venit odată să iei o bandă albastră ca să dai la un BMW la care făceai revizia pe elevator la Dani când ai rupt un clip. Ai fost făcut. Am rupt un clip de la Dani, nu de la... Da? I-a rupt un clip. Și ai venit să iei bandă și ai lăsat-o la Dani. Uite-o aici, e acolo că am adus-o eu. Prin urmare, Alin își însemnează toate. Semnăm toate De obiectele. apă schimbată, fără erori în bord, primul rezultat. Dar la voi, cu cârți. Milica a auzit că nu intră și la aici că se bagă dacă nu. Ca să intru eu. Da. Mă, rare și mă, că mă baști în toate problemele, mă. Păi dacă, Cum nu-i place lui Bag așa, dacă fără... senzorul ăla nu intră, te bag pe tine. Am învățat un lucru de la Vălică, că nu intră dai cu vaselin. Ai văzut, mă, cine știe? Și nu-i mecanic. Și la celălalt dacă îi întrebi, păi, da, ce trebuia? Bun, la rece, după ce am șters eroarea, a dispărut. Vom porni mașina și vedem, vom vedea cum merge, da? Noi aveam defect pe senzor, indica air temperature, nu mergea. Temperatura de la transmisie din senzorul MAP, care are două citiri. Bun, hai să vedem dacă are o eroare. Zero erori. În momentul ăsta s-a rezolvat partea electrică cu mecanică, cu senzorii, cu cei 3 senzori defect, dar nu era defect decât unul. Aha. Alin lucrează la un Mitsubishi. Lancer, Motor. 1.8 benzină aspirat, 103 kW, 140 de grade. La care s-a făcut bascule pe față, bielete cu capete de bară și bucufuri de casetă, bielete anti-ruliu, bucșe bară stabilizatoare față, bucșe bară stabilizatoare spate cu bielete anti-ruliu spate și kit complet de accesorii la care vine în afară de alternator și compresor, la care avem 1, 2, 3 fulii de ghidaj, role de ghidaj și un întinzător și o curea foarte lungă. Foarte mare. Mercedes. Da, e un mecanism mai ciudat de așa că, uite, are o rolă foarte mare aici care dar merita făcute toate. Știi ceva de mașini astea? Bune în ceva? Bă, da, De la bani gen sunt bune. sunt fiabile. Da? Fiabile, nu, Motorul 1.8. 1.8, da, pe cea de Wagner. Nu, dar sunt ok. Nu știu la consum, că n-am mers, dar probleme pe motoare n-am auzit, nici de consum de ulei, nici de nimic. Merg. Au și putere, au și tot ce trebuie. Deci e luat în calcul. Chiar da. Da, păi are atelierul, are casa lângă, adică e acolo, mă, nu... Dreapta, reducțion total și stânga, marțea în prima parte a zilei mai merge și mai merge din când în când sâmbătă pe după amiază, în rest nu mai merge. Și e aiurea. Știi de ce e aiurea în primul rând? Zi tu de ce e aiurea. Hai că pe dreapta mai cum e. Da, și pe stânga, după ce că ai doar două. Pot să zic eu, că am mers fără geam pe stânga mult timp. Zi tu. Mult timp. Sunt curios ce zici prima chestie. Tu știi ce nasol e să iei bilet de parcare la intrare în mall? Mai ales o mașină genul ăsta în care te dai sus, nu te dai jos. Eu sper că e ăsta pentru că erau două variante. Ambele carenaje, că erau, dar nu erau într-o stare extraordinară. Stâlpul Stâlpul lateral, carenajul așa de partea asta, iar ăsta ar trebui să fie scutul La asta e un semi-scut. semi-scut. Nu-mi place, nu-mi place. Nu apare nicăieri. Mai avem câteva filtre.
Revizie. Pentru că am zis, parcă am zis la început de clip. Revizie. Așa 10.000, nu s-au făcut chiar 10.000, dar a trecut de an și vrem să-i arătăm lui cum se face. Voi trebuie să vă zic o fază absolut genială. Parțial, acest clip este sponsorizat, de fapt această lucrare, de unul dintre voi. E o chestie care, sincer, nu s-a mai întâmplat până acum, dar unul dintre voi a văzut clipul cu Nicu, clipul cu Migu, clipul cu abonatul nostru de la Iași, clipul cu Tudor. A văzut multe clipuri, i-au plăcut atât de mult și omul a venit și ne-a zis băieți, vreau și eu să vă ajut, vreau să fac și eu ceva pentru comunitate și așa. Eu trebuie să vă zic că am apărătoarea asta dorită de la viteza supersonică după autostradă. Aici intra cauciucul și făcea am. A avut o lucrare la noi, s-a terminat lucrarea, a venit să-și ia mașina și a zis, las și eu la voi 1000 de lei pentru o lucrare la alegerea voastră când considerați că o să fie cineva care are nevoie. E singura dată când s-a întâmplat chestia asta, nu știu, i-am zis că nu știm ce să facem cu ei în momentul ăsta, că nu avem nevoie, a insistat să-i lase, așa că le-am găsit o utilizare în momentul ăsta, utilitate sau utilizare oare? Cred că și. Da, le-am găsit o utilitate și însoțită de o utilizare în clipul ăsta. Deci, parțial, tot ce se face acum la mașină e susținut de unul dintre voi și mulțumim frumos și apreciem și cumva după un gest de genul ăsta din partea unui om random, deci efectiv e cineva care nu e un prieten de-al nostru, nu-l cunoaștem pe om, ai încredere că încă se poate, cred că e că mai avem o șansă, așa, cu toții, să ne ducem într-o direcție bună. Da. Atât. Fie așa, o fie așa. Eu cred că o să faci doar material non-esențial, dacă mă întreb pe mine. Când te uiți la mine așa, pare că știu ce fac. Dar ce crezi? Nu... Doar așa pare. Nu, că mai trebuie să fac un șunul de aici, că nu e bine asta. Da? Dar ce-a făcut bormașina asta, dacă uitam? Aia de cosmul. Mi s-a mă plecat cu ea. Bogdane de vină! Eu mă uitam ca bou, zic, cum de poftim. Și nu uitam? Că nu de tine mă durea. Intră măi de acolo. Să aduc un flex, mai tai din ea. Dă-i, nu-i le ierta. Dă-i! Ăla, Mortal Kombat. Nu ce are ăsta micu, ține cu durere de Știi că la orice interviu te întreabă rezistență la presiune? N-ai! Lateralul. Nu, că a intrat. Altceva? A reușit, mă. Nu cred. Dacă și merge, ești deja tare. Ia plecat de aici, Nu ești nebun. Deci nu că merge. Să mișcă. E talent. Am pus apărătorile, am pus scuturile, îi facem revizie. Ulei Dunan. Și am ajuns în teteu, la o tură. Bă, nu văd în spate, în oglindă. Mă uit eu, mă, și spun. Ai da capul meu. Gata, mă.
făcut 3 băieți într-un TT roz. E foarte comod în spate. E bine rău. Noroc stai a plecat. Am aici loc să-mi țin capul. Centură roz, Da, tată, e roz. eleronul roz, centura roz. Băi, e frumos făcută, cu culori, cu alea, cu etilierele vopsite. Mai și tu. Mamă, Mamă, Ca, păzea, fii atent aici. ca să vedeți sacrificii de cameraman. Exact, ia uite cum face spate acolo. Și ce amortizare spate n-am eu. bă, E bine, e bine. să simt amortizarele. Alea care nu sunt. Lipsa. Au, loc, nu se aude. Hai că e bine. Au, roz pe 19. Au, s-a aprins amortizorul. Bine. Da, păi trebuie schimbate amortizoarele pe spate și... Ia, să vedem, ia. Voi prezentați și voi racheta. Au! Cred că tot clipul ăsta să fie. Mergem cu un Audi. Am un TT. S. Da. Ce acolo? S. Scrie și pe volan. Am început o tradiție, ieșit în tură și povesti. Au! Și am zis să păstrăm tradiția. Auzi, eu am o întrebare. La primul del sol pe care îl facem, ce faci? La Del Sol și sănătoși. Au! Ce să zic, bă, tu ești fan Audi. Au! Pasionat de nu. Colegul de spune Așa, aici. domnul, da. Pasionat de motorizarea pe care o are chiar și mașina asta. Care este un motor de 2.0 2.0 TFSI. TSFSI, de la? Așa? Da. Au! E un motor care se găsește și pe Golf 6R. E de Golf R? Da. Marfă. Și are 265 de cai stock. Din punctul meu de vedere sunt ok. S-au pus pe V7. E același motor pe P7? V7, da. Da, doar că diferă câteva chestii, Bine. cum ar fi cu turbină și injectare și mai multe chestii. Și da, la bază e același motor. Ce are, mă? Are cotieră, ia uite. Asta e cotieră. E pentru ăsta, bă. Au! Ținte bine acolo, că aici intrăm pe drum cu peripeții. La ce să uite cine cumpără așa ceva, Dragoș? În afară de chestii basic, să vezi dacă cu ulei pe la turbo, cu alea, cu așa. Adică chestiile pentru motorul Da, în cauză. nimic interesant, mai mult de atât. Cutia ce e? Un DSG în 6 trepte? Da, vechi 250. În principiu cutiile astea nu țin cuplu, dar fiind benzină, n-avem cuplu. Cum se simte la condus? Bă, cred că dacă ar avea suspensii ca lumea, cred că s-ar simți bombă rău de tot, dar în schimb așa mi se pare super ok, adică stau super bine în scaun, nu simt că fug odată cu mașina. Dacă ai benzină chiar e fan. Asta o să zic, lasă-o mai încet, nu accelera. Mai deci, are și vezi că urmează o vale. Am uitat să zic. Uită-mă! Deci are pioare. Dâmbu, s-a prins becul. Au! Nu s-a aprins becul. Dar nu s-a prins becul, băi, Dragoș, înseamnă că mai e benzină. Exact. Deci, E de luat sau nu e de luat? Sincer, nu știu cât din costă punctul una asemenea. meu de vedere, nici eu nu știu cât costă una, dar ca mașină, vorba lui Dragoș, pentru fan și pentru mine e chiar mișto. Pentru a doua mașină, eu Exact. m-aș duce oricând să cumpăr așa ceva. Că merge și Cupra. Merge, da. E pe acolo motorul. Da, mă, căpuț. Da, mă, e o popină, mă. Opa. Ce are, mă? A transpirat. Deci de la 1 la 4 se strică aici un pic treaba. Ia să vedem. Cineva ne-a schimbat uleiul prea des. Cam câți kilometri zici tu că a avut între revizii? Dă o sumă. Bă, sincer să fiu cu tine, cred că un pic cam mulți. Dacă te uiți pe rolele de la culbutori, Atât, pe ele nu se mai vede. Uite aici, uite, se vede foarte bine.
Poți să ridici lamba un pic, mai sus, mai sus, mai sus. Da, se vede, adică e... Înțelegi ce zic? E aceeași Și pe- poveste. Și pe partea asta e la fel. Vechea poveste. Ulică! Problem! Problem. Bună dimineața. Ce Cruce! Vieni si... Axa, dacă Cruce roșie, dacă sărbătoare mare azi. mi arată axa, e problem. Hai să vedem ce e acolo. Ce? Bă, eu muștea am mai văzut, dar e N-ai mă treabă, măi, de la cum am scos bujiile. Bă, aia e o muscă, ești nebun, dă înapoi. Aia da, aia a tras-o pe admisii. Bă, se vede urmă aici, uite-o. Are o, da. E cam olio. Olio. Numărul 2. Oho! Uite, vezi cum curge pe lângă țăpapă? Semeringuri. Are câteva pete, da. Câteva mai multe. Mută camera! Ne mutăm la 4 aici, unde pierdea ulei. Asta e Patrocles. S-ar putea să găsi ceva interesant aici. Deci semeringuri de supape e clar. Păi da, dar la cum arată și portaxa, nu doar să Partea nasoală e că... sunt... Uite, și ăsta are pete pe el, vezi? Da. Asta cred că a avut ceva probleme la un moment dat, mă. Cu garnitura de chiulas. Crezi? Așa bănuiesc. Sau are blocul schimbat și a stat sau ceva. Dar petele alea de aici din față pare antigel stat în piston. Silențioasă. Bă, ăla, acum între noi fie vorba, știi că o să zică lumea, pe da, dom'le, dar mai are un martor. Ăla de airbag nu-l scoți. Sunt și după 2010-2015 cu ăla de airbag. Nicu, ești nerăbdător? Cum? Zic, ești nerăbdător? Bă, da, s-aude frumos acum. Nu poți să zici că nu se auzea frumușel și înainte, că așa e, când se sparge toba zici, mamă, se aude frumos, dar acum e corect, să zic așa. A luat la 290 și ceva și a sărit de 300, Nicu. Bă, chiar merge bine mașina, Trage, la face, tobă, trece. da, la tobă e totul în regulă, nu mai pierde pe nicăieri, nu mai fâsâie, nu mai nimic, nu mai e zgomotoasă, nu bate, nu troncăne. Haide mă, acum măcar să tragă de toți banii. Cum e față de ultima dată? Am mers cu ea ultima dată. numai- Asta vară când am mers cu ea, am intrat într-o curbă la aproape de 90 de grade, aveam un 40-50 la oră și într-un kilometru de-abia am tras de ea să reușesc să ajung la 120. Aha, deci deci a făcut figuri de mai de asta vară. De asta Nicu? vară era. Păi ce n-ai zis, mă? A fost așa, mi-a fost rușine, îți dai seama ce să... Păi Nu mereu să deranjez, să... Păi nu, dar măcar cineva, că ne uitam. Mergem ăsta? Ne uitam un pic de aia și vedeam despre ce e vorba. Doamne, lăsăm ce, Doamne. Știi că eu nu fă de-astea. Nu vreau să ajung flash ca acasă. Nu, am frică, foarte mare frică de asta. Ai rămas tu de la accident. Ce am mai făcut, mă, Rareș, ca să recapitulăm? Nicu, vezi că am făcut și revizia, pentru că recomandat e la 10.000 sau la un an să o faci și trecusei de... Vorbisem să mă duc să-i fac schimbul la ulei, tot Stai liniștit că s-a făcut acum. Da? Ai scut la motor și toate carenajele alea sunt întregi. Habar n-am dacă ce s-o fi întâmplat, că eu nu țin minte. A fost problemă cu ele la... Nu, alea de plastic vorbești, nu? Da. Dă-i în dreapta aici. Dreapta? Dreapta, da, dă-i în dreapta. Zi, Nicu.
au fost roțile alea, Aha. ale ei care sunt de vară. Și-au atins, Și-au atins de... Aha. și le-a frecat până s-au... Cred că nu erau prinse bine, că n-ar fi trebuit să se întâmple asta. Nu mai contează, Nu știu. sunt noi acum. Vezi că e dâmba aici, să nu decolăm. Deci alea sunt, deci toate carenajele sunt înlocuite. Zi Rădeș, ce mai ai făcut Vălica? A schimbat senzorul MAP. Ăla făcea niște figuri, a rezolvat niște fire acolo și a izolat. Da, știu, pe din cauza la fire făceau. Asta mi-a zis colegul vostru. Și eșapamentul nu era, a văzut zile mai bune. Da. Era varză. Și s-a rezolvat, e totul în regulă. Acum și din câte vezi, nu se mai aude, nu mai e așa de zgomotoasă. Știi care e faza și încep și tu să mergi, adică pe drumuri mai liniștite, pe drumuri mai așa, că e vorba și de asta cum încep, că dacă te bagă cineva la Arcul de Triunf în intersecție, faci în dreapta pe prima. Te bagă cineva la Arcul de Triunf în intersecție, nu e plăcut. Păi pe acolo am făcut școală, pe acolo am trecut mereu. Deci ai trecut școala? Da. Păi m-a băgat pe unde era, m-a văzut că mi-e frică. Și aia stai că-l... Și stai să-l bag eu să asta. I-am arătat în ce mașină am avut accident. Este Skoda aia Fabia, lângă voi acolo, aia albastră. Da? Una ca aia. Aia a fost învăită, uite așa. Deci botul venea încoace, așa, și spatele așa. Mamă. Aici, plafonul, eu am fost prins, plafonul venise undeva aici, mă prinsese așa. Ce mi-a spus și mie și am văzut poze. Mamă. Da. Nicu, deci promiți de acum încolo că dacă îți face vreo figură ne anunți? Da, promit. Sigur? Nu mai, sigur. Deci atunci nu mai să mai... A promis. Deci, spun sincer, mi-a fost rușine cum îmi dai mașină și după aia să sunt taică să forma mașina. Nicu, ți-am vândut-o? Nu ți-am dat-o? Da, mi-ați vândut-o, da. Mașina e gata, Nicule? Nu te-ai prins că era plin rezervorul când a dat tura. Nu mai contează. De fapt, stai mă, că nu s-a prins amicul lui Nicu, de fapt, nu Nicu. Așa? Nicule, ai grijă de ea și cu ocazia asta am vrea ca și voi să-i dați lui Nicu jos în comentarii un sfat despre cum să aibă grijă de mașină și poate sunt și oameni care au avut mașina asta sau care au mașina asta și să-i spună lucruri legate de Golf 4. Sincer, am aprecia barosanii de pe sistem să se abțină și să fie lucruri constructive, așa cum încercăm și noi, sincer, să facem în fiecare zi. Cam atât. Ne vedem în episodul următor. Pa, pa!